Noutățile de ultim moment ale campioanei sunt bielorusa Anastasia Harelic, trăgător secund, bulgăroaica Iulia Stoianova, universal, și ucrainianca Olena Novgorodchenko, ridicător. De remarcat că jucătoarea din Ucraina a trecut pe la același club, Krug Cercasi, la care jucase o fostă coordonatoare de joc a științei, Victoria Polișciuc. Plecaseră de la campioana ultimilor 2 ani 8 jucătoare: olandeza Stylens, argentinianca Sosa, slovena Potocar, bielorusa Zagreuskaya, sârboaica Vujovic și româncele Bacșiș, Breban și Faleș. Știința își mai refăcuse forțele din campionatul intern prin aducerea Ioanei Baciu de la rivala Dinamo Romprest București, a Nicoletei Radu de la Târgu Mureș și prin revenirea după 2 ani a Tatianei Lupu, tot de la Medicina Târgu Mureș. Știința își reia pregătirile luni 4 august și are la dispoziție mai mult de 2 luni până la reînceperea campionatului pe 15 octombrie, când va juca acasă cu Volei Alba Blaj. Băcăuancele vor juca și în Liga Campionilor Europeni, alături de Fenerbahce, Istanbul, Turcia, Azeriol Baku, Azerbaijan și VB Nantes, Franța.